Astăzi ne vom juca Minecraft, ne vom juca Minecraft. Vă rog să dați un mare like și să vă abonați. Vreau în episodul celălalt, știți că v-am zis ce pot face cu această carte. Să-mi ziceți, vă rog. Până atunci pun aici. Am să mă mut de aici, din coșceaba asta mirosătoare. Dar e noapte, așa că o să mă mut mâine în Minecraft. Bine, bună dimineața! Tic. Unde mi-e armura? Băi, pot să fac bombă? Gata. Atâta bombă, măi. S-a făcut 9 bucăți de bombă. Așa. Am aici 2 testuri și săcura în mână, ca de obicei. Bine că sunt prăduitori, măi, lupișorilor, măi. Dar ei nu știu că eu sunt un lupișor. Și tu ce vrei? La ce veni? Unde ești, mă? Stai, mă, că vreau să fac un tap. Vreau să văd ce-mi dă ăsta. Ce? Ăsta ce? Îmi trebuie asta. Bă, de fapt, stai, că eu am milă de animale. Nu mă scuipa, măi. Numărul stăpânul. Am omorât. Mulțumesc. Să nu mă mai scuipi. Până. Da, ești rea. Ola, mișoarele. Rea. Aoleu, ce urât se vede. Acolo. Bine. Cred că mi-am luat chestile, că mi-am luat chestile. Nebunesc, o să las absolut aproape totul. Bună ziua, doamnă Oaie, ce faceți, doamnă Oaie? Bă, mi-au intrat animale în casă. Stai acolo, doamnă Vacă, stai. Bine. Bine. Chiar nu-mi place când iese așa mereu. Dar am eu o idee. Hai să ne facem încălzire prin paldosar. O să ne trebuiască multă, ca să avem lumină. Da? Bine, acum haideți să mă stabilesc și eu chesturi. Și o să las absolut totul. Pentru că celelalte chesturi în care am chestii. Asta îmi trebuie, asta nu-mi trebuie, asta nu-mi trebuie, asta nu, în niciun caz. De fapt, asta îmi trebuie. Câtă cărniță de zombie. Oare cărniță de zombie se poate? Da, mâncam cărnița de zombie. Să dați mare like, să distribuieți acest videoclip prietenilor. Cât timp eu fur și asta. De fapt n-am furat. Acum am furat. Nasol. Ai de mine, bă, în căzură toate. Hai de mine. Nasol. Mă întreb dacă am loc asta. Dar de ce nu mă poți, mă, mânca piele? Că e piele, mă. E piele. Ce cal frumos! Poate voi nu știați, pișorilor, dar negru e culoarea mea preferată. Bă, nu pot să cred că am armură, dar n-am... Sa! De ce viața așa de crudă? Nu sunt de acord. Știu că se fură aici totul greu, dar este cea mai importantă. Nu știu la ce folosește aia, că nu prea știu eu Minecraft. Poate știți voi, lupișorilor, scrieți-mi în comentarii. De asta am nevoie. Oh my god. Da, a început ploaia. Păi cum se putea să...
să nu înceapă ploaia și noi să nu ne luăm o ușă la îndemână, pentru că pot veni creeperii pentru cred că e seară. Nu e seară, dar totuși mă duc acolo. Băi, acum te găsești. Ploaia vieții! Aoleu, dacă tu n-am porci ăștia, mamă. Vai de mine, să mă cul. N-am ușă. Pun un chest. Oi de mine. Cum să tune băiatul de rău, omule. Să nu-mi zici că mi-am. De ce n-am nicio săcură mai ridică? Nu, dar... Săcura din lemn în care n-ajută deloc. Aici mai am ceva iron? Nu, doamne. Deci nu prea ajută nici săcura. Dă-mi. Deci, ce fain se aude atunci când colectez totul. Ok. În acest episod vreau să decorăm puțin căsuța noastră. Decorarea căsuței. Nu știu cum să pun titlul. Mamă, dar mă roți încarcă, băi, la viață, băi, omule. Vă rog și eu vreau să știu și eu de porcăria asta. Am făcut una. Băi, parcă făcusem. Ce e asta? Băi, vă rog, dacă știți voi, ziceți în comentarii. Uai, de ce sparg atât de repede? Că nu se sparge așa repede. Bine, mi-am consumat tot galbenul pe o prostie. Bravo! Numai eu puteam asta. Da. Păi, hai să ne punem prostiile pe aici. Nu toate sunt prostii, dar puține din ele. Hop! Cam asta a fost și episodul de astăzi. Știu că a fost scurt, dar în următorul episod vă promit eu că o să fac mult.